Dragi prieteni, și în acest video vreau să facem tipuri de oameni cu squishy. Și acest video nu o să-l fac singură, ci cu prietena mea, Sara. Deci să începem. Primul tip este cel care nu este niciodată nemulțumit. Deci bun, ne-au venit aceste squishy-uri, arată și tu. Da, nu sunt deloc slow rising. Ia uitați, adică uitați, se ridică imediat. Putea să fie mai slow rising. Nu, pentru că stai că ăsta e slow rising. nu se ridică deloc, vedeți? Oh my god, nu mi l-ai arătat pe ăsta. Al doilea tip este cel care zice că e slow rising, dar nu e deloc. Adică cel care minte. Mamă, deci ne-au venit aceste squishy-uri, mamă, ce slow rising Îl sunt. ador, e atât de E slow atât de slow rising, nu se mai ridică, mamă. Pe bune, e așa de slow rising. Da, doamne, uitați cât de Wow. slow rising poate să fie, adică fiți atenți, e cel mai slow rising. Următorul tip este cel agresiv. Bun, ne-au venit aceste squishy-uri, sunt atât de frumoase. Ia uite ce tare, ia uite. Stați puțin. Următorul Stați să vă spunem. Deci acest pinguin, să nu credeți că nu este squishy, este squishy, doar că e făcut din pluș. Da. Următorul tip este cel care e prea fericit. Prieteni, deci ne-au venit aceste squishy-uri. Oh my god, mi-a venit squishy-ul ăsta, e așa de tare! Nici nu vă vine să credeți cât de tare e! Știu. Oh my god, uite ce squishy tare! Următorul tip este cel care zice că tot e squishy. Prieteni, deci ne-au venit aceste mi-am squishy-uri. cumpărat un Mamă, squish așa e de atât tare! de gigantic și atât de slow rising. Wow, să-mi bag ce tare, deci îl ador! Deci, mamă, e atât de slow rising, îl iubesc. Aproape cel mai tare squishy pe care l-am. Da, mama? Și cam atâta pe astăzi, prieteni, ca să dați un like, subscribe pe canalul meu și ne revedem data viitoare.